Salut, eu sunt Luca Gaming și astăzi vom face cele mai populare aplicații de socializare. Acum să începem. Locul 5 este Snapchat, unde faci videoclipuri și trimiți la alte persoane dacă aveți prieteni pe Snapchat. Și de aia Snapchat. Și cu fantomiza aia și de aia azi e locul 5. WhatsApp este locul, WhatsApp Messenger este locul 4, că doar conversezi, nu fac povești ca pe Facebook, astea. Ideea e locul 4. Doar conversezi, sun pe alții, pe video, astea. Facebook este locul că se uită doar părinții noștri la Facebook asta. Uite doar părinții noștri, eu nu prea mă uit pe Facebook, mai mult pe TikTok, asta. Pe TikTok am făcut și videoclipuri, dacă vreți să vă uitați la videoclipuri, să-mi dați și follow. Am făcut un videoclip despre asta se știe. Instagramul este locul 2, că doar te uiți pe poze, nu-i nimic interesant. Poți da follow, poți da inimă, poți da orice, dar nu poți da știți voi. Și comentarii puteți da, doar să te uiți la poze, asta e plictisial. Adică cine are Facebook e foarte Instagram cred că e foarte plictisit de el. Și locul 1 ați ghicit este TikTok-ul, că poți face orice, poți videoclip, faci follow-uri mulți favorări și din astea. Și primul follow-uri mulți. Eu primul videoclip pe care l-am făcut pe TikTok, adică la karting, cu pasul ăla, nu venea să cred că 500 de vizualizări, am crezut. Asta și am primit mai mult de pe YouTube. Și ați văzut cele mai populare aplicații de socializare și de plictisiare, dacă te uiți. Și eu am fost Luca Sergiu. Pa!